come and get it. Salutare toată lumea, eu sunt Double Robbie și bine v-am găsit în Skywars. Ok, și am început. Ok. Să luăm și bulgării ăștia. Apple-uri. Bun. Ok, chest plate-ul. Hai să ne echipăm. Și cam astea sunt itemele noastre. Am hai în atac. Să ne uitim pe ăștia pe aici. Hai să mergem... Unde? Hai pe insula tipul ăsta. Sper să nu ne sniperească careva cu arcul. Ca să ne strice toată șmecheria. Ok. Mai sunt unii care lasă niște chestii în chest. Se pare că tipul să n-a lăsat. Nici nu cred că se așteaptă tipul ăsta. Mi-e frică. De ce nu pot să iau blocurile astea de aici? Aș încerca să sar, dar nu sunt prea sigur că o să-mi reușească. O să am niște dirt de aici. 3 cuburi mi ajung. Bun. E chiar perfect 3 cuburi. E numai aici tipul. Plecat. Plecat aici. Oh, și-a găsit afară din mapă. Fă la el. Sau el doar o capcană, probabil. Da. Ca asta de aici. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Oh, are sabie de stone. Oh, only fuck. Oh my god. Bine, nu o să mai continui. Deci cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe. Eu am fost Double Robbie și ne revedem data viitoare. Pa, pa!